Bună, dragilor! Ne aflăm astăzi la Daruri Psihoterapeutice cu un nou invitat, o prietenă dragă și o profesionistă desăvârșită. Este vorba despre Cristina Cojocaru, psihoterapeut sistemic de cuplu și familie și organizator de workshop-uri pentru psihoterapeuți în care se întâmplă câteva experiențe corective deosebite. Bună, Cristina, și mă bucur mult pentru faptul că ai venit la Suceava și ne-ai onorat cu prezența ta. Mulțumesc mult, mă simt foarte bine să fiu aici. Uite, n-am menționat, dar ești și mentor pentru psihoterapeuți. Zi-ne puțin despre experiența ta bogată în domeniu și apoi o să trecem și la subiectul pentru care ne-am întâlnit astăzi. Fac psihoterapie de foarte mult timp, din punctul meu de vedere, pentru că a început ca o pasiune. Eram mică atunci când am început să-mi pun întrebări despre de ce reacționează părinții mei așa, de ce anumiți oameni se poartă într-un anumit fel, de unde vin gândurile pe care le avem. Și din aproape în aproape am început să caut răspunsurile astea, fără să fac legătura între aceste lucruri și psihoterapie. M-am apucat de aprofundare. Mai întâi m-am dus spre filozofie, îmi plăcea foarte mult să-mi pun problema și să aflu lucruri din mai multe puncte de vedere. După care mi-am dat seama că sunt și o fire practică și am zis cum să le fac și am ales psihologia pură. M-am dus la Sibiu, mi-am făcut facultatea și după facultate am dat un examen ca să lucrez pe post de psiholog, că îmi doream asta foarte mult, da, ca orice absolvent, probabil, care vrea să lucreze în domeniu. Și am avut surpriza ca la locul de muncă să fiu căutată nu pentru evaluări, pregătire și asistență primară, cum era specificul locului de muncă, ci pentru consiliere și susținere. Și așa mi-a venit ideea să încep să fac ceva pentru oamenii care mi se adresează, astfel încât din conversație să pot să-i ajut. Mi-a venit ideea să mă duc spre formarea de psihoterapie, am făcut o formare în care nu m-am regăsit prima dată și apoi, la recomandarea unui coleg pe care îl pomenesc și astăzi, mulțumesc Costi, am găsit formarea sistemică, în care m-am regăsit de la primul modul, pentru că am învățat cum să pun întrebări, ce întrebări să pun, astfel încât să stimulez resursele în oameni. Și așa am ajuns aici. Noi așa ne-am cunoscut în școala sistemică de formare, mai exact la workshop-ul pe care tu îl faci, cred că anual deja, la București, și îl chem pe Felix. Zi-ne puțin și de Felix. Felix este un psihoterapeut din Austria care face body psychotherapy. În străinătate există o universitate de sine stătătoare unde se face această formă de psihoterapie care este experiențială 100%, îmi vine să zic. Sigur că poți să primești lămuriri în cadrul workshop-ului de ordin teoretic, dar cel mai mult se lucrează experiențial. Efectiv, ești pus în situația de a repara, corecta, remodela niște suferințe prin care ai trecut și să pleci cu o altă atitudine de acolo care deja stă în tine. Mulțumesc Elenei Ceucă, supervizoarea mea, care prin prietenia ei cu Felix a început să organizeze aceste workshop-uri. Sunt recunoscătoare că Felix a acceptat să facem și la București și anul acesta avem deja anul 4 în care lucrez doar cu psihoterapeuți. Este un workshop adresat doar psihoterapeuților care sunt obișnuiți să lucreze în profunzime cu ei înșiși. Și în paralel cu workshop-ul acesta am dezvoltat sau am pus așa cap la cap un program de mentorat pentru psihoterapeuții care sunt la început de drum și nu știu cum să-și facă clienți, cum să trimită mesaje clienților, cum să se organizeze pentru a-și deschide cabinetul și de asemenea să învețe tehnici practice care să-i ajute să lucreze mai mult timp cu clienții, pentru că la început, clientul fiind confuz, plin de frici, nu știu ce, are tendința să renunțe sau să nu înțeleagă foarte bine despre ce este vorba și ca să poți să-i vin în întâmpinare, să-l susțin într-un cadru mai larg, ai nevoie să înțelegi anumite lucruri și practica și lucrurile prin care am trecut m-au ajutat să pun lucrurile astea cap la cap și să fac așa o structură și merge foarte bine. Cred și e nevoie pentru psihoterapeuții la început de drum. Noi ne-am întâlnit astăzi ca să vorbim despre poveștile pe care oamenii și le spun și care de multe ori poate încurcă
despre setările lor mentale și spune-mi, te rog, cât de mult îl influențează pe om povestea pe care și-o spune despre viață, despre sine, despre adevăr? Conștientizăm foarte puțin că deja poveștile astea rulează în mintea noastră și în sufletul nostru. Aceste povești nu sunt niște lucruri abstracte, sunt toate gândurile pe care le avem și lucrurile pe care ni le spunem în viața de zi cu zi atunci când avem de-a face ceva. Simplu dialog interior pe care îl avem noi cu noi atunci când ne facem lista de cumpărături. Măi, uite, trebuie să cumpăr aia, am de făcut aia, trebuie să vorbesc cu copilul nu știu ce, reprezintă un dialog interior. În momentul în care noi vrem să facem ceva mai îndrăzneț sau mergem la un interviu sau avem de dat un examen sau, nu știu, intrăm într-o relație, ne spunem următoarele gânduri. O să mă descurc, o să fac față, aoleu, ce o să mi se întâmple, dacă nu o să mă placă, dacă cum o să fie aici. Toate aceste gânduri formează un fir roșu, dacă vrei, care pentru noi are un sens. Dacă sensul acesta ne ridică, este o poveste suficient de bună pentru noi, o poveste funcțională. Dacă nu ne ridică, dacă ne lasă să ruminăm, adică să ne gândim constant la aceste lucruri, fără să simțim că ieșim de acolo, atunci este o poveste care nu ne ajută. Ea are în spate niște setări mentale. Când zic setări mentale, mă refer la acele scheme cognitive care sunt mai solide, mai înrădăcinate și la care se ajunge printr-o observare din afară. Cineva din afară poate să spună, uite, ăsta este un gând care nu te ajută, nebenefic, nefuncțional, care se bazează pe convingerea ta că tu nu meriți să fii iubită decât dacă faci foarte multe lucruri în casă, de exemplu. Sau dacă ești o gospodină bună. Sau dacă arăți într-un anume fel mai nou. Sau dacă ai observat în rândul femeilor această obsesie pentru a arăta într-un anume fel și cumva toată lumea la fel, nu mai există diversitate, ci există un model clar. Da, așa este. Povestea este dacă arăt bine, dacă sunt machiată impecabil, constant, asta mă ajută pe mine să am succes. Indiferent ce înseamnă succesul pentru mine. Să am o relație bună, să mă căsătoresc, să am clienți la cabinet, să găsesc un bărbat bun sau nu știu, orice, sau să fac bani la locul meu de muncă, pentru că sunt femei care lucrează în corporații și au treaba asta. De ce vorbesc mai mult despre femei? Pentru că lucrez mai mult cu femei. Dar asta se întâmplă și la bărbați. Da? Și bărbații au aceste povești în minte. Dacă aș fi mai fit, dacă m-aș duce la sală, cu siguranță aș avea șanse la cutare femeie pe care o plac de mult timp. Sau la cutare fată la care mă gândesc de nu știu cât timp. Sau dacă aș avea mai mulți bani, cu siguranță aș fi mai ușor de acceptat. Sigur, sunt anumite lucruri care ne deschid niște uși, dar după ce deschizi ușa, tu rămâi acolo cu tine, cu prezența ta și aia ai nevoie să fie partea suculentă, partea care îți place foarte mult despre tine. Mă gândesc, știi, mintea noastră nu prea vrea să n-aibă dreptate. În momentul în care ai o credință de asta sau mai multe credințe, că nu e niciodată una singură, bine împământenită, de mic, vei căuta toate acele momente din viață care îți întăresc acele credințe. De multe ori am senzația că oamenii preferă să aibă dreptate decât să fie fericiți. Atât de important este ce credem. Și valorile noastre. Știi că credințele sunt în legătură și cu anumite valori. E un sistem complex acolo. Și de asta uneori procesul terapeutic e greuț. E greu pentru că necesită ca persoana să poată duce un anumit tip de durere al pierderii unui ideal pe care și-l făcuse despre sine, da? Și al recunoașterii unor greșeli. Ceea ce nu e același lucru cu a spune cognitiv, a ști că da, am greșit. E mult mai profund. De asta o discuție cu ChatGPT sau o carte pe care o citești de psihologie și de dezvoltare personală nu este suficient. Adică nu e suficient să înțelegi că ai un program, o poveste în care tu îți pui
că eu nu mă consider de fapt suficient de bun. Faptul că ai descoperit chestia asta nu înseamnă că se schimbă de la sine. Da. Și aici vine și intervine rolul psihoterapeutului. Te rog să-mi spui un pic tu ca psihoterapeut. Cum lucrezi atunci când observi persoana a conștientizat, dar acum urmează drumul spre schimbare? Foarte mult îmi place, Anca, cum ai introdus chestiunea asta și este o idee care se discută foarte puțin, foarte mult îmi place că ai adus asta în conversație. Spre două ramuri m-aș duce. Odată spre partea de ego, respectiv mecanisme de apărare, și odată spre partea de ce înseamnă aceste credințe de care ne lipim atât de mult. Pe de o parte, așa cum ai spus, ai nevoie ca să poți să crești de un minim de maturizare. Un minim de maturizare care să-ți permită să te uiți la niște lucruri incomode, așa cum ai spus tu, uneori dureroase, despre tine. Ori nu poți să stai cu lucrurile astea dacă imaturitatea este mai mare decât maturitatea. Noi nu ne maturizăm la fel pe toate laturile personalității noastre, ne maturizăm diferit. Ei, ai nevoie de un suficient necesar ca să poți să te uiți la aceste lucruri. De aceea, nu toată lumea vine în psihoterapie și nu de aceea toată lumea rămâne. Mai sunt și situații unde oamenii vin, lucrează o chestiune, după care se întorc, pentru că își dau timp să prelucreze și asta e altă poveste. Deci, pentru partea de, noi zicem popular, ego. Cum să zic? Cum ai zis tu bine, noi ne protejăm. Acest eul este, dacă vreți, ca un miez de avocado. El trebuie tot înăuntru nostru, în mintea noastră. Mintea noastră este făcută din acest miez de avocado și învelișul de avocado, să zicem. Ok? Eul, care este în mijloc, are nevoie tot timpul să se simtă bine cu el. Când pune capul pe pernă seara, el trebuie să se simtă bine și face tot ce crede el ca să-i fie comod. Acum, învelișul ăsta de avocado are o coajă, noi îi zicem supraeu, care reprezintă totalitatea lucrurilor pe care avem voie și nu avem voie să le facem. Asta trebuie, asta nu trebuie, asta se cuvine, asta nu se cuvine. Legea morală. Exact, ce am învățat de la societate. Eul și cu supraeul tot timpul negociază, miezul și cu coaja tot timpul negociază. Acum trebuie să avem grijă de copii, da, dar vreau și eu să beau o cafea. Acum trebuie să mă duc la serviciu, da, dar vreau și eu să mă duc la sală. Astea tot timpul negociază. Bun. Între ele sunt niște mecanisme de apărare. Cineva un psihoterapeut care îți oferă un cadru sigur în care să poată susține și eul și supraeul, face în așa fel încât această negociere să fie mai lină și mai firească și tu să te împaci cu tine, relația ta cu tine să fie mai fluidă, mai armonioasă, să înțelegi că defectele tale nu sunt defecte și calitățile tale nu sunt chiar așa magice. Da. Și să începi să te vezi într-un mod mai rezonabil. Asta pe de o parte. Și pe de altă parte reprezintă partea de traumă. Da. Mulți oameni nu au și nu știu despre ei decât aceste credințe. Ei nu, asta au auzit, asta este singura lor resursă. Am auzit despre mine că sunt deștept. Am auzit despre mine că sunt inteligent și mă pricep la computere. Am auzit despre mine că sunt frumoasă. Mama asta tot timpul îmi spunea că sunt frumoasă, că eu trebuie tot timpul să am o anumită atitudine și tot timpul trebuie să fiu aranjată. Când tu asta ai auzit despre tine și asta este credința cu care te-ai obișnuit atât de mult, o lipești de sufletul tău ca și cum ar fi una cu tine. Da, și doare dacă ar trebui să renunți pentru că nu știi ce să mai pui acolo în loc. Și în cadrul procesului terapeutic noi punem în loc acolo alte adevăruri despre sine pe care le descoperă atunci în procesul terapeutic. Exact, pentru că noi nu suntem doar frumoase, noi suntem și blânde, de exemplu. Nu suntem doar blânde, suntem și curajoase. Nu suntem doar curajoase, suntem și inventive. Și noi puțin știm asta despre noi, pentru că nu am avut oglinzi în jurul nostru care să ne spună: da, uite, te-ai descurcat bine aici, îmi place cum ai făcut asta, ai fost creativă. Sau, uite, ce drăguț ai făcut asta. Să-i spui unui băiat mic, a fost un gest foarte drăguț față de fata respectivă, el înțelege despre sine, poate să înțeleagă despre el că este uman și că e ok să facă gestul ăla, nu trebuie tot timpul să fie un rezolvator de probleme.
Cum lucrezi cu partea asta de umbră? Uite, dacă acum se uită la noi persoane care cochetează cu ideea de a intra în terapie, dar nu sunt hotărâte și poate că le e frică. De ce ar putea afla? Poate că au citit cărți. Cum integrezi, cum ușurezi procesul acesta de decizie? Ca să vii în terapie este un lucru deosebit de curajos. Și de cele mai multe ori, primul pas, acesta de a veni în terapie, sperie cel mai mult față de restul procesului, față de tot ceea ce urmează după. Te gândești că vei fi judecat sau judecată, îți este rușine, te sperie, exact cum ai spus, lucrurile pe care ai putea să le afli despre tine. Ce mi-ar plăcea să știe oamenii care ne urmăresc este că toate lucrurile pe care le descoperi despre tine sunt umane. Inclusiv acelea în care tu consideri că am fost monstru, am fost egoist, m-am simțit ultima târâtură sau orice altă poveste în cap ai tu despre tine că ești oribil, groaznic și de neacceptat, eu îți spun că este uman. Da, și asta este extrem de valoros și asta se întâmplă iar foarte bine și în terapia de grup, când oamenii observă că există povești similare. E un mare pas înainte în acceptarea propriilor, hai să zicem, lucruri mai puțin plăcute. Da, exact. Despre sine și despre oameni în general. Da. În terapia de grup primești validare și susținere de la cei de lângă tine care se regăsesc în ceea ce tu povestești, în ceea ce tu lucrezi. Iar în terapia individuală, în momentul în care tu îți iei frica în brațe și zici îmi fac o programare, tu în momentul ăla ești pregătit să auzi niște lucruri despre tine. De aceea psihoterapia se face voluntar. Da, nu prea pot să forțez pe cineva să meargă. Mai sunt părinți care își trimit copilul sau adolescentul. Ce spui ei în cazurile acestea? Ăsta este un subiect sensibil pentru că părintele are nevoie de o soluție. Dacă părintele are nevoie de o soluție rapidă, eu personal nu pot să-l ajut. Pot să-i dau niște îndrumări. Dar dacă este dispus să stea lângă adolescentul lui sau lângă copilul lui în acest proces și să fie o echipă, să fie cot la cot cu el în această situație cu care ei se confruntă, atunci da, putem ajuta. Pentru că un copil, în foarte puține cazuri sau un adolescent, poate să imprime o mișcare într-o familie. De aceea și ierarhia este care este. Bunici, părinți, copii. Părinții sunt cei care dau tonul și părinții sunt cei care susțin. Ok, ei nu au toate răspunsurile. La rândul lor au temeri. Da? Nu sunt un părinte suficient de bun. Am greșit, mi-am rănit copilul, i-am dat daună, l-am abuzat, am făcut. În primul rând că nu ai cum să nu greșești. În al doilea rând, aici, toate... Atenție părinți, vă rog să ne auziți, da? Toți părinții greșim. Acum, să avem grijă să nu greșim foarte mult și în mod constant, da? Aici, cred că astăzi părinții lucrează mult cu ei. Și e o diferență între copiii noștri și copiii generațiilor trecute. Și sunt mulți părinți care încep să facă diferența între suferință și traumă. Să-ți frustrezi copilul într-un mod optim, respectiv să-i amâni o recompensă, e o frustrare în regulă. Da. Ok? Nu înseamnă că îl traumatizezi, nu înseamnă... Dacă ai impresia că ți-ai traumatizat copilul, este posibil, este foarte posibil să consideri, să te uiți la copilul tău prin trauma ta. Da, exact. Și aici poate părintele ar trebui un pic să intre în terapie? Da, ar fi de preferat. Părintele să vadă, uite, prin ce lentilă mă uit eu la copilul meu? Nu cumva mă uit prin lentila suferinței mele? Exact. Nu cumva îmi văd fiica prin experiența mea în care mama mea nu m-a înțeles pe mine? Și din cauza asta eu o înțeleg mult prea mult pe fiica mea și nu o las să greșească? Nu este bine pentru dezvoltarea copilului. Creștem oameni fragili care nu mai rezistă la frustrările obișnuite ale vieții. Da. Nu mai suntem învățați să menținem pentru mai mult timp un efort ca să ajungem acolo unde ne dorim. Învățăm să culegem bomboanele de pe drum și nu mai așteptăm să ajungem la tort și să celebrăm cu adevărat ceea ce am făcut. Și știm foarte bine că toleranța la frustrare este extrem de importantă pentru succes, inclusiv pentru succes în viață. Cum ne dăm seama
că o poveste despre viață sau credințe, da, pe care noi le avem, sunt disfuncționale. Fără a fi mers în terapie, da, doar am auzit de aceste concepte și am fi și noi, poate, curioși așa să vedem dacă sunt disfuncționale sau nu. Super bună întrebarea și chiar vine dintr-un loc de unde foarte mulți oameni se regăsesc. Ia-ți 5 minute să te gândești la tine. Stai dimineața, în loc să te trezești la 7 odată cu casa, trezește-te la 6. Uite, ia-ți o oră pentru tine și gândește-te. Lasă timpul în loc și observă ce se întâmplă în viața ta. Te ridică, te susține sau te trage în jos? Simți că te scurge de energie, te usucă sau simți că te inspiră? Este un ceva în viața ta spre care tinzi, mai speri sau ai rămas fără speranță? Te simți îngenunchiat sau îngenunchiată? Cauți cu disperare o soluție în stânga-dreapta și tot timpul, toată ziua ești agitată sau agitat? Și starea pe care o ai despre tine în momentul ăla de conversație sinceră cu tine poate să-ți spună foarte multe. Nu stăm de vorbă cu noi și nu ne verificăm cum ne simțim în viața noastră decât atunci când ne lovește trenul, dă o boală peste noi, se întâmplă ceva cu copilul sau auzim de un accident la televizor. Și atunci, dacă se poate, se merge rapid, nu se stă prea mult cu sine și se merge la un pahar de vin, la o discuție cu prietenii. Pentru că este foarte ușor, este la îndemână să ne mințim pe noi. Da. Să ne mințim pe noi este o soluție pentru a ne simți un pic mai bine cu viața grea pe care o avem. Avem nevoie de asta, avem nevoie să ne spunem niște povești care să ne mângâie. De ce? Pentru că în trecut n-am fost mângâiați și ne doare. Pentru că în trecut nu am fost alinați. Suferim de ținut în brațe. Multe femei suferă de ținut în brațe. Mulți bărbați suferă de a nu fi umiliți. Pentru că nu au învățat ce înseamnă respectul. Pentru că nu au învățat că lucrurile astea te înalță și îți deschid niște uși și îți fac o viață mai bună cu tine. Uite, ziceai că în aceste 5 minute să te uiți dacă ceea ce trăiești te ridică sau te coboară. Următoarea întrebare. Mai stai sau pleci? Încerci să schimbi la 180 de grade, schimbi pe bucăți, cum vezi? Cred că este uman să faci tot ce ține de tine și tot ce știi mai bine ca să rezolvi sau să ieși sau să rămâi într-o situație sau să faci ceva să funcționeze. Fie că e o relație, fie că e relația cu copilul, cu partenerul, nu contează. Cred că este mai înfricoșător, te sperie mai mult să te duci către cineva pentru ajutor. Okay. Adică merge, de exemplu, în terapie. Da. Sau care ar fi celelalte variante? Să începi, de exemplu, să citești mai mult despre problema ta. Uite, eu mă confrunt cu cutare situație, să zicem, nu mă ascultă copilul, sau e copil obraznic, sau soțul meu nu se ține de promisiuni, îmi zice că vine la ora cutare și nu vine, sau îi propun să ieșim într-un weekend împreună și el îmi zice constant că are treabă. Citește mai mult despre asta, pune întrebări. Chiar și când te simți lipsit sau lipsită de curaj, ai voie să întrebi. Ai voie să pui întrebări despre ce ți se întâmplă. Ai voie să fii curios. Deci, zice așa, să pui curiozitatea, da? Dacă nu a fost până acum, să o consideri o valoare și să o aplici inclusiv cu propria viață. Da. Pentru că schimbarea vine nu neapărat dintr-o decizie majoră, radicală. Schimbarea vine din lucruri mici pe care începi să le faci în ritmul tău. De aceea și terapia o faci în ritmul tău și o faci în modul tău. Mulți oameni se gândesc, păi da, dar uite cum am auzit că e la terapie. Da, poate e așa, poate nu e așa, dar tu ai ritmul tău și tu ai modul tău de a face terapie. Important este că lucrezi, că ușor, ușor devii conștient sau conștientă de niște aspecte
care pe tine te ajută. De ce te ajută? La un moment dat, blocajul înseamnă să te gândești tot timpul la aceleași lucruri și să te învârți în cerc. Și să nu mai vezi soluții. Da. Da, să zici că ai realitatea, atât e. Da, exact. Și dintr-una dai într-alta și dintr-alta dai într-una și ajungi mereu în același punct. La un moment dat ai nevoie de o informație nouă. Ca atunci când pui oțet în salată, ca să se simtă gustul diferit. Ai nevoie de ceva nou ca să poți să iei o decizie mai bună pentru tine. Și să ieși din acel cerc vicios, de altfel. Da, exact. Evident că poveștile astea pe care ni le spunem încep să fie clădite în copilărie. Părinții, cei care ne-au crescut, sunt cei care ne spun despre cum e lumea, cum suntem noi, ce putem face, ce nu putem, care este adevărul în viață. La școală mai mergem și acolo primim, nu? Avem parte de autoritatea învățătoarei, a profesorilor, primim și acolo niște evaluări ale propriei ființe pe care le luăm ca atare. Nu prea avem cum, cu mintea de copil, să ne opunem acelor evaluări sau acelor adevăruri care ni se predau așa frumos. Dar ce alte medii ne mai influențează poveștile și credințele? Uite, dacă ești un copil sau dacă ai fost un copil care n-a putut să aibă o relație bună cu mama, n-a putut să aibă o relație bună cu tata, dar nici cu bunicii, cu siguranță tu te-ai îndreptat către altceva sau către altcineva. Poate către un unchi, o mătușă, poate către un profesor, poate către un îndrumător sau poate ai văzut ceva la un vecin care mereu făcea drumuri în Germania. Acolo este un miez valoros pentru tine. În momentul în care tu, copil fiind, ai văzut ceva diferit față de mediul în care tu trăiai în viața de zi cu zi, acel lucru poate să fie o ancoră pentru tine. Nefiind expus sau neexpunându-ți copilul la ceva diferit, nu ai cum să pui în el semințe. Când ești copil, ai nevoie de un refugiu, ai nevoie de o relație sau un ceva care să te ajute la supraviețuire. Iată, mulți dintre noi ne-am îndreptat spre activități. Ne-am dus spre muncă, da? Ăsta este un mecanism de coping. Coping înseamnă de a face față. Este un mecanism de a face față social dorit, da. Social dezirabil. Dar dacă te duci, nu știu, spre cumpărat compulsiv sau spre pornografie sau spre droguri, consum de alcool, asta nu-ți face bine. Deci te poate influența mediul la care tu ești receptiv, dar și mediul la care ești expus. Și nu-ți dai seama decât când discuți cu cineva despre asta care poate să vadă aceste resurse la tine. Pentru că relația terapeutică e diferită. Nu e ca o relație între prieteni, între vecini. Este o relație unică în viața fiecărui om. Este o relație care începe și se sfârșește, nu este lăsată la voia întâmplării, pe care o poți relua cu același terapeut sau cu un terapeut diferit. Poți începe sau reîncepe după o vreme și este singura relație unde toată analiza și judecata se face în favoarea ta, că oamenilor le este teamă. Uite, mă judecă pentru povestea pe care am spus-o sau pentru lucrurile pe care spun. Îi schimbă imaginea despre mine odată ce află că, eu nu știu ce am făcut când eram mică sau mi-e rușine să spun aceste lucruri despre mine. Oamenilor le trebuie un pic de curaj. În terapie, și ăsta este un indiciu că ți-ai găsit un terapeut potrivit pentru tine, găsești un om care te judecă și te analizează în sensul de resurse și în același timp se acordează la etapa în care ești, la ritmul tău de lucru și îți face și o provocare, adică te provoacă să... Da, nu rămâi acolo, adică un pic înaintăm. Exact. Și dacă vezi că ai un terapeut aspru care te critică, care te judecă, atunci clar ai nevoie să-l schimbi. Am creat și o broșură, apropo, legat de asta, ce bine că ai zis, am pus cap la cap un ghid practic, clar, simplu, fără pretenții, despre cum să-ți alegi terapeutul, ce înseamnă procesul terapeutic, când începe și când se încheie și ce ai nevoie să faci tu în terapie, care este contribuția ta în terapie, pentru că mulți oameni chiar nu știu. Și ghidul ăsta se numește Psihoterapia fără iluzii
Este foarte bun pentru cineva care vrea să înceapă terapie sau pentru cineva care a început, dar nu a primit răspunsuri. Pentru că nu încep să lucrezi anumite aspecte și nu stai. Treci peste, avem tendința să trecem peste anumite gânduri Ne pe care lași detaliile și le punem la final lumea să poată să-l downloadeze. Perfect, super. Mulțumesc, Cristina, și te mai așteptăm să mai discutăm tot despre procesul minunat al psihoterapiei. Super, mersi mult! Și dacă este cineva care vrea această broșură, să-mi scrie un mesaj cu cuvântul broșură și eu o să dau și broșura și eu o să dau și un cadou generos, că îmi place să încep foarte frumos colaborările. Bine, lăsăm și scris, dar ai și spus. Mulțumim! Mersi mult!